Diabetul este o boală metabolică. Diabetul este de 3 tipuri. Diabetul de tip 1 sau diabetul insulinodependent se întâlnesc în special la persoanele tinere. Diabetul de tip 2 sau diabetul non-insulinodependent se întâlnește la toate categoriile de vârstă. Mai există și al treilea tip de diabet, diabetul gestațional, care se întâlnește în rândul femeilor gravide. Asta nu înseamnă că acea femeie va fi ulterior nașterii bolnavă de diabet, dar are șansă mare de a dezvolta un diabet în următorii ani după ce o să nască. Care sunt cauzele care duc la apariția diabetului? Dacă vorbim de diabetul de tip 1, acesta are cauze autoimune. E vorba de o deficiență a celulelor beta-pancreatice de a secreta insulina. Dacă vorbim de diabetul de tip 2, este vorba de o secreție scăzută a insulinei. Atât diabetul de tip 1 cât și diabetul de tip 2 sunt extrem de periculoase, nu atât prin boala în sine, ci cât prin consecințele pe care le pot avea pentru organism. Cum se manifestă cele 3 tipuri de diabet? Manifestările sunt diferite. Diabetul de tip 1 apare foarte rapid. Pacientul are dureri abdominale, stare de greață, stare de oboseală, există posibilitatea să nu mai vadă bine. Diabetul de tip 2 se manifestă printr-o creștere a valorilor bazale ale glicemiei, găsite la un control de rutină sau o ingestie crescută de apă, urinare frecventă, în special noaptea. Se poate considera diabetul ca fiind o boală incurabilă? Incurabilă am putea să o numim dacă nu ar avea tratament. Ea are tratament. În schimb, cel mai important lucru atunci când vorbim de diabet este prevenția. Cum se poate face prevenția în cazul diabetului? În primul rând, controlele medicale periodice, unde trebuie să facem o glicemie. Al doilea element foarte important este activitatea fizică. Al treilea element, tot la fel de important, este alimentația. Alimentația trebuie să fie una echilibrată. Este diabetul o boală genetică? Se poate transmite genetic? Diabetul nu este o boală transmisibilă. Nu o putem lua de la unul la celălalt. Există complicații ale acestei boli care pot afecta sănătatea organismului per total? De fapt, diabetul este periculos tocmai prin aceste complicații. Complicațiile sunt de natură să afecteze absolut tot organismul. De ce? Pentru că diabetul afectează toate organele prin afectarea vaselor de sânge, prin afectarea nervilor. Avertizez asupra faptului că diabetul zaharat, împreună cu hipertensiunea arterială și cu obezitatea, fac parte dintr-un sindrom care se numește sindromul metabolic sau sindromul izmetabolic, care este o boală foarte serioasă, care poate duce la moarte subită. Tocmai de aceea îndrum pacienții mei către prevenție și îndrum pacienții mei către planuri de prevenție personalizate.